Păi stăm foarte bine, pentru că, după cum vedeți, mai suntem vii la finalul unui astfel de meci. Ce să vă spun, o istorie puțin diferită față de meciul de la Dinamo, unde noi am condus ostilitățile tot timpul, 12-14 puncte și pe final au revenit, însă am avut forța de a termina. Mă bucur că am reușit să jucăm cu Dinamo de la egal la egal și că am reușit să câștigăm. E 3-1, deci nu cred că mai lăsăm loc de interpretări. Este o victorie care ne bucură, o victorie care sunt convins că a dat satisfacție sălii și sigur că urmează meciul de miercuri cu Media și unde sper să-l avem și pe Bojovic, sper să avem o formă mai bună pentru că ușor ne revenim, ne așteaptă meciurile din play-off, indiferent cu cine vom juca, suntem în play-off 100% și acest lucru nu poate decât să ne bucure.